Salutare tuturor, sunt Alex și bine v-am găsit la primul meu episod. Cu ocazia acestui mic episod vreau să dau start unei noi serii de survival. O să facem și în căsărie, am luat deja lemn, am să veți sunta bine niște copaci. Deci, hai să ne facem căsăria. Am nevoie de mâncare. Așa, hai să vedem. Facem căsăria 3 rânduri. Cred că să ne ajungă de mine. Nu, cred că să mai trebuiască să tăiem. O să mai trebuiască să tăiem, vă zic. Deci, 1, 2. Și încă una aici, aici, o mică căsărie, cum facem noi aici vila, castelul Versailles, facem și noi o mică casă unde să ne dă costume de monștri nopții, monștri cei răi ai nopții, care ne vor ataca. Și noi o să trebuiască să ne păzim de ei. Bine că mai am lemn. Ne ajunge să ne facem căsărie. Da. Haideți să continuăm. Wow, fix. Chiar fix ne mai rămas doar unul. Da, hai să mai tăiem. Hai să mai tai copac, da. O să mai tai vreo 2 copaci. Așa. Încă să facem ușă și poate podeaua. Știu că podeaua nu are mare importantă, dar vreau să arate cât de cât bine casa. Deci nu vreau nici să fie vidă, dar nici nu vreau să fie foarte urâtă. Așa, mai tăiem unul aici. Și gata. Wow, vedeți, se strică după am dat vreo 3 copaci. Așa, așa, 20, facem mai mult de un stack, poate facem și etajul 2. Cred că nu doriți să facem etajul 2, dar eu chiar nu știu. Aveam un stack și 17. Întâi să ne facem un crafting table. Și avem un crafting table. Să-l punem aici. Ne facem o ușă. Stai un pic. Dacă trebuie să facem podeaua. Am pus. Să ne facem și o mină. Și vreau ca casa asta să fie multifuncțională. Să fac un mic coridor spre o cameră cu mină. Nu știu. Iar fără lemne. Uite, mai am 56. Mai am să cheltuiesc așa de repede. Așa.
Mă gândesc că noi să mărim asta aici. Cum se face note? Ce face aici? Coridor. Stai că nu pot să spun. Coridor mic. Aoleu, ce întuneric este. Nu am apucat să luăm lână. Că nu ne-am pus ușa. Stai că trebuie să-mi fac târnăcop. O să am nevoie de două. Unul și încă unul. Deci, așa, să vedem, ia stați un pic să-mi pun sunet la Minecraft. Că am observat că n-am sunet la Minecraft. Deci, așa, să... cred că găsim. Așa, cred că o să mă duc să-mi fac niște torțe cu lemn necraftat. Pentru că cam am nevoie. Ce? Parcă mergea să fac torțe cu lemn necraftat. Am 25 cobblestone. E noapte. Stai un pic să vedem pe ce dificultate suntem. Normal. Bine, mă gândeam că suntem pe easy. Băi, nu văd niciun monstru. Stai să fac o sabie de piatră. Avem sabie. Așa. Prima noapte ușoară. Nici o greutate. Păi eu stai un copac. Nimeni.
Adică... Nici nu știu cum să facem. Aoleu, nu am nici mâncare. Ha, frate. Bun. Deci... E destul de enervant. Destul de enervant. Destul de enervant. Da. Nici nu prea știu ce să fac. Trebuie să aștept să se facă zi. Ce naiba? Hai, fă-te odată zi. Unde-i scheletul? Unde-s? Bă, cum mă loviți? Bă. Mai aveam două fațe. Nu, până se face zi. Să găsim niște cărbune. Ooleu! Avem cărbune. Cărbune! Cea mai bine acum ar fi să găsim niște... Ce avem să facem level? Vreau să fac o dată zi să plece mobii aia. Nu plece să fie puf omorâți. Dar nu știu cât o să filmez azi. O să văd. Nu prea știu. Haideți să merg de aici. Fac level. 1, level 1. Deci... Am cobblestone să... Asta aici. Ce s-aude? Haide să face dimineața. Câteva torțe. Serios, tocmai creeperul. Da, creeperul îmi trebuia. Trebuia el mie. Da, îmi trebuia mie creeperul.
Să punem toată. Vă întreba de ce nu fac din pickaxe din piatră, pentru că logic este postul ăla de creeper acolo. De ce s-a pământ? Ia asta e să mai punem motorul ăsta. Stai, am plecat afară că am nevoie de mâncare. Bun. Chip. Hai să fac punctul ăsta de aici. Logic îl punem aici. Am rămas doar să înlocuim lemnul. Desigur, nu era important. Ha, frate. Frate. Duc după mâncare. Hai. Rodăm flash. Bă, nu are noroc pe lumea asta. Și deodată am intrat pe o lume în care erau numai animale peste tot. Deci lumea aia nu vreau să plec de pe. Da? Eram pe creative și știu că puteam să filmez acolo, dar nu știu. Acolo, frate, mi-a pus iese ce. Au, dar n-am mâncare. Af. Ce vrei să fac? Sunt mort. Gata, am murit. M-am murit? Mă lasă cu ultima viață. Deci, nu trebuie să mă atace nimeni. Dar chiar nimeni, nici să fac parcur. Oricât de mult mi-ar plăcea. Bă, dar nu găsesc eu niciun porc. Niciun porc. Ca din prima așa, să mor.
Nu vreau, eu vreau să am un survival de durată. Ca să ne... Deci, mi-e foame, nu fac sărituri bruște. Deci dacă acum lovești un zombie, cum lovești, dacă acum un zombie vrea să mă omoare, e ocazia potrivită. Aleu, cea mai nepotrivită ocazie. Și eu vreau să-i dau tame la un wolf, dar până la urmă rămâne fără mâncare până în episodul următor. Nu, bă, era să fac serverul, că era să mor. Dar este ceva în interiorul ăsta de gheață. Eu zic să caut în partea aia. Aici pe la gheață nu cred că sunt animale. Deci, hai să căutăm acolo. Frate, nici nu mă gândeam că o să termine survival din primul episod. Deci, acolo sus este grass block. Deci, acolo sus, tocmai aici, la munte m-au spawnat. Bă. Deci, aici găsesc un porc măcar, un porc să-mi dea tură, porcop și să-i prăjesc. Bă, ce oaleu? Ai castelul de gheață? Da, doriți să explorăm partea aia? O să o facem în episodul următor. Baftă lume! Pa, ne vedem data viitoare! Ciao!